Miercuri 10 aprilie, Severinul găzduiește cel mai mare eveniment cultural-artistic al anului. Corala Bărbătească Armonia a Arhiepiscopiei Tomisului va prezenta fresca muzicală pentru soliști, cor și orchestră, intitulată În vremea aceea. Își dau concursul zeci de artiști și instrumentiști. Ansamblul muzical este format din coralele Armonia și Cuvânt Bun ale Arhiepiscopiei Tomisului, grupul coral al Liceului Pedagogic Constantin Brătescu și Orchestra Teatrului Național de Operă și Balet Oleg Danovski. Corala Bărbătească Armonia a obținut anul trecut 2 medalii de aur la secțiunea folclor și muzica religiilor, la Olimpiada Corală Mondială din Statele Unite ale Americii. Evenimentul se desfășoară sub egida Episcopiei Severinului și Strehaiei. Spectacolul religios are loc la Casa Tineretului din Turnul Severin, miercuri 10 aprilie de la orele 18. Intrarea este liberă. Nu ratați un eveniment cultural de excepție!